Bine ați venit la Minecraft, viața la școală. Bine, acum este dimineață și doar ce ne-am trezit cu toții, însă Alexandra nu este. Asta mi se pare mie foarte. Este în sufragerie. Bună dimineața, Florina. Ei doi sufragerie. Viorel. Mulțumesc. Le zic bună. Bună dimineața, mamă. Toate bune și frumoase? Bună dimineața, fiule. Am vorbit cu doamna învățătoare pe grupul clasei și mi-a zis că vei avea un nou coleg. Sper să te împrietenești cu el. Baftă la școală. Da. Bună dimineața, tată. Hai că trebuie să merg la școală, ca altfel haide la școală. Ok, să mergem. Hai, Alexandru, spune și lui Florina și lui Danu să vină. Așa să vă spun, Alex, Viorel, Ovidiu și fratele meu Dănuț s-au dus la cafenea. Eu nu vreau să mă duc. Eu vreau să mă duc în clasă, că am și ceva de învățat, să-mi fac copiuțe la ore, da. Sper să iau o notă mare și mă duc la Tănase, da. Bună dimineața, Tănase! Bună dimineața, Cristi! Pare destul de dubios. Sper să ne înțelegem bine cu el și eu sper asta. Apropo, când l-am băgat în seamă, deja îmi știa numele. Destul de ciudat. Da, foarte ciudat. Ok, o să mă duc în bancă. Adică mă duc. Ok, mă apropii de clasă și deja numele. Salut, Cristian, încântat de cunoștință. Diseară, vrei să vin la tine să te ajut la teme? Stai. Dar unde știe numele? Sau nu e chiar așa de ciudat. Poate s-a interesat el înainte să vină și poate, da. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Pa, pa!